Salutare toată lumea și bine v-am găsit la un prim episod de pe acest canal cu Minecraft. Astăzi vom juca o serie împreună cu doi prieteni de-ai mei, Șancă și Lor, pe care i-ați mai întâlnit pe acest canal. Ne-am creat o serie de Minecraft, zicând că să facem episoade. Am făcut deja primul episod, dar eu, din păcate, nu am filmat când am găsit locușorul unde să stăm, itemele pe care le-am făcut și tot ce am făcut pe toată seria asta până acum. În fine, dacă mai doriți episoade de această serie de Minecraft, nu ezitați să dați un like, un share și un subscribe și noi să trecem la treabă că avem multă. Faza e că înainte mi-am găsit niște pomi Sakura și niște flori de astea. O să-mi fac aici ceva de genul. Aici mă gândeam să fac casa, dar nu o să mai fac din vina că sunt copaci ăștia Sakura. Sau măcar să găsim un loc în care să putem să ne facem, cum se cheamă, locușorul ăsta de Sakura, că, na, avem aici multă apă, un fel de poduleț o să facem pe aici. Faza nașpa e că pe aici, prin insula asta pe care o am eu în momentul de față, este o insulă destul de micuță și retrasă față de ce are la ură, să vă arăt imediat și locul unde stau ei. Adică gândiți-vă că uitați de la mine pe aici cum e, adică e destul de mic locul, n-am ce să fac. Este o insuliță normală, avem acolo și o, nu știu, o structură, o să mergem imediat să vedem ce este în ea. Dar în fine, astăzi vreau să fac rost de iteme, să mergem la minat, să facem rost, să nu știu ce. Și poate începem cumva structura casei. Dar am nevoie de multe materiale. Deocamdată avem aici sherry planks-uri, avem încă un pom de sherry, ametist, blocuri de-astea de aici de la ametist, din ametist, fiindcă am zis să iau, am și chain-uri de-astea care sunt mișto, glowberries, mi-am făcut câteva iteme așa micuțe de început, dar nu prea avem, de asta cum se cheamă, nu prea avem multe. Uh, ok, eu mi-am făcut lopata de aenă și avem deja lopată, wow. Ne-am făcut două. Faza e că vreau să nivelez aici tot locul ăsta, că este puțin cam prost nivelat și vreau să fac cât mai mare locul pentru casă. Ca să putem să ne facem noi o căsuță mai frumoasă, mai în alta, chiar dacă n-apucăm să facem mari chestii în episodul de astăzi. În fine, o să vă arăt imediat și ferma pe care am făcut-o. Am multe idei pe seria asta, dar doar trebuie răbdare. Doar atâta timp, răbdare. Cam asta. Bun. Știu că este puțin cam plictisitor să stați să uitați la mine cum spar niște tări. Dar până la urmă, asta trebuie să facem Minecraft. Oricum, o să fac și asta, și off camera o să mai joc pe seria asta să nu stau să fac chiar în toate episoadele cele mai prostești chestii pe care, trebuie să le fac. Adică nu știu, hai să zic că ca să o să fac un episod, dar nu știu, alte chestii nu o să stau să le fac așa. În fine, cam e bine cât am nivelat pe aici. O să nivelăm și în față, dar deocamdată hai să scoatem toată iarba asta, că n-am nevoie de ea. N-am nevoie deloc de ea. Uite, să scoatem și blocurile astea de dirt care, îmi plac deloc, cum stau aici. Da. Primul copac sherry, bun. Hai că începem să
facem chestii, adică nu e rău deloc. Mamă, stați așa că eu am spart din greșeală dirt-ul și nu trebuia. Bine, cred că în episodul de azi nu stăm doar să sau stăm să nivelăm locul așa în fel încât să fie destul de frumos, adică să avem ce să facem pe el. Dar faza e că trebuie să nivelez așa încât să dau și chestia asta jos pe ce stăm. Adică trebuie să o ducem, cred că pe la stratul ăsta, cumva să fie egal cu ăsta. Asta o să fie o muncă foarte lungă. Muncă lungă, da. Așa, în fine. Acolo este ferma pe care am făcut-o pentru o serie. Este o mică fermă, nu este mare. Da, eu zic că o să ne ajungă. Adică, na, zic și eu. Pentru început este chiar o fermă foarte, foarte productivă. Așa. O să vreau să nivelez și pe ei. Sau o să nu știu dacă o să nivelez neapărat. Că poate o să vreau să am și ceva de genul. Adică să nu fie chiar tot nivelat. Dar cred că doar partea asta o să nivelez și în rest cam atât. Da, hai să dăm toată iarba asta jos, că nu-mi place deloc cum stă. Efectiv răsc iarba în jocul ăsta. Bine, arată frumos iarba asta de, nu știu, mai mică. Asta e mai ok, dar nu deasă așa cum e ea. Asta mare nu-mi place deloc, nu, e urâtă, zici că n-a mai stat nimeni pe aici. Deloc. Așa. Scăpăm de ea și că nu-mi place. Scăpăm și ea de asta. Vreau să fie cât de frumos, adică cât mai frumos. Nu vreau să facem ceva ce nu o să-mi placă. Adică gândiți-vă că locul ăsta, insula asta, am găsit-o foarte greu. Cu Q cu vai am găsit-o. Și avem și câteva resurse care avem copaci și din păcate nu avem o mină, să zici că să mergem direct în ea, dar nu e problemă că o să ne facem noi mină. Cred că asta o să fie zona de copaci, unde sunt acești copaci. E o zonă micuță, eu zic că merge. Chiar e foarte bună. Hai să spargem și niște lemn, că o să avem nevoie, că nu prea avem lemn. Na, nu știu, o să mă gândesc și eu la o casă, că deocamdată nu am în plan neapărat o casă, fiindcă, na. Da, o să mă gândesc, cred că ori episodul viitor, ori ăsta, depinde de ce iteme avem. Eu mi-aș face o casă din bambus, din blocurile alea de bambus, fiindcă îmi plac blocurile alea cum sunt. A, da, și dacă vă gândiți pe ce versiune suntem pe 1.20, 1.21, parcă nu mai știu sigur. Da, este ok, adică n-am putut nici pe ultima versiune, din păcate, ce să-i facem mai. Bun, acum facem rost de sapling și plantăm înapoi, ca să nu lăsăm să, na. Cum noi o vom lua toți copacii, vom rade toți copacii de aici și na, o să facem mai mult rost de ei. Bine, eu o să fac asta și off camera, adică nu am nevoie acum de chiar mult lemn, ajunge cât am luat. Sincer, e ok, dar doar o să ne trebuiască mâncare, că nu prea avem. Aia e singura chestie, că nu prea avem mâncare. A, da, uite, am rămas fără copanele. Ceea ce nu este
foarte ok, după părerea mea. Este chiar prost că am rămas copacul ăla să-l tăiem de acolo că nu avem nevoie. Ce putem face acum? Că nu avem mâncare, nu avem... Da, uite, nici aici nu am mâncare. O să ne trebuiască o fermă de animale. Să măcar ferma aia să se facă un pic mai mare, să... Da. Ia să vedem, măcar putem să luăm. Cred că da. Bun. Și putem să luăm de aici. Putem să ne facem pâine. Cartofieri deocamdată nu s-au făcut, să zici că, da. Da, cred că putem să ne facem o pâine doar. Așa e la început, până facem rost de mâncare multă și o să putem să... uite, am și un măr perfect. Să mâncăm mărul acesta. Bun, acum haideți să vă arăt și pe unde stau Șoancă și Laur, ca să vă faceți și o idee de cum o să arate. Eu prima oară vroiam să fac pe munte acolo, dar faza e că e destul de mic muntele, sau pe ăla de aici, n-ar fi fost rău deloc. Dar după m-am răzgândit și am zis ia să fac și eu pe insulă, cum are și Laur. O să vedeți că și Laur are insulă, deci nu e problemă. Bine, putem să mă mut cu Laur pe... Aha, uitați, el deja a început să-și planteze pe aici copaci, să facă chestii. Faza e că asta este insula lui Laur, unde e copacul, asta este insula lui. Și e foarte mare, e imensă față de a mea, deci el are... Mamă, atunci îmi pare rău, Laure, o să-ți iau un pic de beriuri. Ok, na, bun și eu. Să luăm un pic de mâncărică, pare rău. Au. Bă, Laure, tu n-ai făcut bine cum ai făcut, îmi pare rău. Ți-am ciordit o leacă. Bun, ia să... Cam astea sunt itemele lui Laur. Nu o să-i ciordim, fiindcă, na... Opa, are mâncărică, are de toate. El deja și-a început un fel de casă. Deci, omul e deja pe... Are și fermă, au dat ferma, adică omul meu s-a băgat deja bine rău față de noi, care am stat doar să căutăm un loc, am arăt. Bun. Acum hai să trecem la Șoancă, o să vă arăt și la el. Este aproape, deci ei doi sunt aproape, eu sunt cel mai departe de ei, deci asta e faza nașpa. Dar, ce se face, e bun, uitați și locul lui Șoancă, pe aici stă el. Și-a făcut și el o fermă, chestul lui mirobolant, are greenstone de ăsta, bravo lui. Atunci, lasă că Laura are barca aia și o iau, că e barca mea. Da, cam aici stă și a nivelat și el un pic, una alta. Poate să mai aducem un membru sau doi pe server, vedem de cum decurg lucrurile. Că nu cred că o să stăm doar 3 oameni pe această serie, adică, da, și mi-am pus și eu fresh animation la animale să se vadă mai frumos și îmi place, nu știu. Bun. Hai să mergem acasă prima oară. Să punem și noi beriuri de-astea, fructe de pădure pe la noi pe acasă, să ne facem o mică fermă de stai așa că de ce să merg prin apă dacă am văzut barca? Să văd pe unde am văzut barca, că nu mai știu sigur. Ups. Bun. Da, stau destul de departe de ei, dar asta a fost singura zonă care am găsit-o
să fie una decentă. Adică toate locurile pe care le-am găsit, le-am găsit, nu erau frumoase. Adică ori erau prea strâmte pentru chestiile pe care vreau să le fac eu, ori erau prea, nu știu cum, ori, era prost rău. Bun, hai că avem destul de multe lemne. Hai să facem niște bețe, că o să avem nevoie. Bun. Și nu mai știu cum se făceau. Nu e bine. Atunci e invers. Încorc mereu gardul cu workfence-ul, cu intrarea aia. Și să facem niște slaburi. O să avem nevoie, o să vedeți și de ce. Am o idee de o fermă frumoasă. Nu știu unde o să o fac. Deocamdată cred că o să o fac aici sus, că n-am unde. Dar nici aici sus, că nu prea e loc. Hai pe undeva pe acolo prin. Sau nu, aici. Uite, aici e cel mai bun. Bun. Hai să punem fence-ul. Vom pune fructe de-astea. Vom pune iară fence. Și acum venim cu slaburi. Cred că v-ați dat seama cum vreau să arate ferma. Nu e o sursă de mâncare foarte bună, dar ce să-i faci? Dacă altă sursă de mâncare n-avem, merge și asta. Adică, mai am nevoie de slaburi. Cred că mai fac 12, că poate o să-mi ajungă. Bun. Și cam așa va arăta. Nu e un design wow, dar merge. Merge. Decât să le lași așa normal. Nu știu, mie îmi place să fac construcții pe jocul ăsta. Mie îmi place să am idei de construcții. Bun. Haideți că am zis că să mergem. Da, stați așa că am o bucată de iron și dacă tot avem și lemn mult, de n-avem ce să facem cu el. Ups, stai așa. Hai să ne facem un shield. Să luăm bărcuța. Bun. Și haideți să mergem acolo la structura aia să vedem ce putem lua de acolo. Poate putem să luăm ceva frumos. Cred că ce avem noi aici? Am un spider, ok. Cred că e o vacă ceva. Poate se spunease, bun. Unde era structura? Că nu mai știu, nu mai văd. Uite în față. Dar nu e mult de mers. Nu e mult de mers, chiar deloc. Văd că sunt niște chilpuri sparte pe aici, deci. Bun. Avem o structură mare. Două structuri chiar. O să vedem ce putem lua de aici. Ia aud un zombie necat. Căul mult. Bun. Deci prima structură ne-a dat cărbune mult. Ne-a dat ăsta fân și mâncare. Prima baterie. Hai mă. Wow, sunt mulți. Wow. Stai așa că nu-i bine. Hai, la bătaie! Mamă, brigada! Băștinașii! What? Cuțuz! Mamă! Turma! Mbappé, ajută-mă! Cât sus, dar trebuie să-i omor. Băștinași! Bă, nu vă... Piticule. Stai așa că rămânem fără aer. Haideți, ridicați-vă la aer. Mamă, unul are trident. Oaleu!
Pleacă, mă. Bă, lasă-mă, mă, pace, trident. Ce-o aruncă ăla cu tridentul? Oh! Mamă, ce hime. Ah! Mamă, mamă. Urâtă. Mamă, vin! Oleu! Da, trebuie să ne... Ah! Mamă, mamă, mamă. Ah! În război se câștigă. Nu lăsăm noi să pierdem un război versus un amărât de zombie. Nu știu pe unde era. Bun, deci în asta mare cred că am fost. În... Wow, e în spate. I-am văzut tridentul. Stai, mă, potul. I-a distrus barca. Nu, e Sherlock. Nu te bugui! Unde? Mamă, mamă, uite-l! Nu, nu, nu! Aoleu, ferească-mă, domnul, nu mă lași în pace tu niciodată pe mine. Mâncați-și talentul, că nu ți-am făcut nimic, lasă-mă în pace. Hai, hai, hai! Îl trage pe pământ, fie antenă, că asta e bătălia. Vino încoa! Uite, mă! Îs aici! Haide! Haide, mă! Ți-am mâncat frații, haide! Răzbună-te! E, futu. E, păi îmi bag eu piciorul până când? Bro! Scut! I-am prins-o! Oh, nu, nu mai avem scut! Nu, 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 nu. Nu, e Sherlock, e foarte greu, e foarte greu. Ăla, dacă ne mai trage un hit sau două, suntem morți. Bro. Bun. Dacă nu ne lăsăm noi balta. Dici, mă. Haide! Trage! Bro, unde-i barca? Barca m-a ajutat mult. Mamă, unde-i barca cealaltă? Nu, e Sherlock. Bun. Apropie-te. Așa! Haide! Bun, mă! Așa. Doamne. Păi și merge să luăm tridentul de aici dacă îl spargem? Nu cred că merge. Nu merge, mă. Of, of. Bun. Deci l-am bătut. Am bătut toți băștina și... Bun. Nu te bugui iară. Bun. Deci... Ai... Altul. Altul. Ți-am omorât, fratele, ce părere ai? Uo! Nu, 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 nu. Nu, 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 nu. Mamă, păi nu e gata bătălia. Ei, păi fireați-i, naiba voi. Unde ți-ai, mă, fratele, cu tridenta, a? Unde vă e arca și nu mai e, a? Nu mai există, a? Fugi, a? Te dai în spate. Hai să ne luăm iar aer. Să mergem acolo, că am văzut un chest. Nu mai e nimeni. Bun, cărbune. Gold. Oh, nu! Nu! O să mor. Doamne! Bro, nu există așa ceva. Am murit de atâtea ori. Am murit și necat, am murit și de zombie, am murit și de... Dar nu există așa ceva. Bine, dar și eu am stat foarte mult la chestul ăla. Trebuia să mă grăbesc și eu mai mult. Nu e problemă, mergem să ne luăm mai temele, nu e nimica. Deci era, nu? Da, aici. Bun. Ia uite-le cum stau. Ce-am făcut rost de 13... 13 căule, bine. Bro, dacă se mai spawnează unul cu trident în momentul de față, nebunesc, pe bune. Nebunesc, mai ia nebunia.
Bun. Cam atâta, nu? Cred că cam asta e. Și mergem imediat și la suprafață și vedem ce e. Și cam atâta. Cred că cam atâta, nu mai e nimic important. Acolo parcă am fost. Nici nu știu, hai să mergem, nu știu. Bun, delfinii. Am fost. Nu, e Sherlock, de om. Nu am fost. Ce am fost? În asta am fost acum. În aia cred că a fost Suspicious Grave-ul ăla. Sau nici nu mai știu în care a fost Suspicious Grave-ul. A, nu, în asta a fost în prima oară am fost în... Nu, cam atât, că nu mai există altele. Da, bun, deci, cam asta a fost. No e Sherlock, că mai e unul. A, ba nu, cred că mi-a... Hai să vedem ce cu harta. A, ok, deci e o hartă care e doar descoperită, wow. No way, și eu ce să fac cu harta asta dacă mă întreb pe mine? N-am ce să fac. Nu, e aceeași hartă, nu? Da, asta e puțin mai așa și asta e mai... Na, nu, n-are treabă. Oh, comoară, dar... Lol, n-am văzut-o. Ok, bun. Hai în comoară, hai la comoară, ce să zic. Nu e problema că facem rost de comoară acum. Bun, deci noi suntem pe X. În momentul de față, noi suntem pe X. Hai să săpăm. Și să vedem. Ok, mai am doar o pată asta. Să vedem pe unde va fi această comoară. Suntem bine unde suntem? Da, suntem pe X. Bun, deci suntem pe X. În momentul de față trebuie să săpăm. O, când nisip să facem după... Hai să luăm și pickaxe-ul. Bara, dar nu mai suport. Hai să mergem în jos. Bă, trebuie să găsim comoara aia, nu există așa ceva, trebuie să fie pe aici. Bă, uite cupru. Ne-am găsit cupru, dar n-am găsit comoara încă. Wow. Pe unde o fi comoara? Toată faza, că nu știu. Oh, nu, nu, oh, mă, ce era să murim. Nu, e Sherlock. Nu mai avem lopată, nu e deloc bine. Bă, dacă aș fi o comoară, pe unde m-aș ascunde? Stai să ne punem aici torțele, să vedem mai bine, bun. Hai să minăm și pe aici puțin căulul ăsta, o să avem nevoie. De ce nu? Bun. Și noi trecem iară la comoară. Bro, de asta zic, dacă aș fi o comoară, și unde m-aș ascunde? Sau mai bine zis, spuneți voi în comentarii dacă ați fi o comoară, unde v-ați ascunde? Cred că o să pun o pauză și o să revin cu comoara, că n-am idei. Și cred
încerca să o să fac, o să revin. Da, o să pun o mică pauză și revenim imediat. Fraților, după mult căutat și da, chiar am încercat să mai căutăm, am dat de chest, am dat de comoară. Haideți să vedem ce va fi, adică sunt curios, hai să dau. Bun. Ce avem poțiune de water breathing, ceea ce e ok. Avem și iron, ceea ce e perfect, putem să ne facem emeralde, e bine, gold, iară, pește, care e și un Heart of the Sea. Da, a fost o experiență foarte frumoasă cât am căutat. Faza e că groapa asta, nu știu cum o să astup. Cred că faza e, poate o să fac mina pe aici, de ceva de genul pe aici să fie doar intrarea. Dar cred că asta o să fac o schemă, că nu cred că o să am eu cheful în momentul de față. Sau, haideți să astupăm pe aici. Să știu măcar un lucru, o treabă, mai bine zis. Hai să ne urcăm. Să știu măcar o treabă că, bă, poate. Astup divina că n-avem ce să facem pe aici. Deci da să zic. Ok, bun, asta n-are ce căuta. Bun, și noi o să facem cumva ceva de genul o scară, cred că pe aici. O să venim cu ea uite așa, după venim uite așa, după venim așa, așa, ajungem la chest. Spargem că nu avem nevoie. Bam, așa și bun, uite mina. Bun, și aici o să punem cable. Sau cred că da. Sau punem sandstone. Sau ba nu punem nu mai punem cable, punem sandstone. Mai bine, parcă e sandstone, se vede mai bine. Dar oricum avem multe bucăți de sandstone. După ce am săpat atâta, cred și eu. Și să punem aici. Și asta va fi într-un fel mina noastră. Cum va veni pe aici, bam, coborâm, scăriță, bam. Și pe aici o să fie mina. Da, eu cred că e o idee foarte bună. Așa ne-am început și o mină. Bun. Mănâncă-mă. No way. Ce-am făcut. Da. Oricum partea asta nu o să mă intereseze deocamdată, doar partea pe unde o să stau. Da. Bun, fraților, cred că cam asta a fost primul episod de introducere. Episodul viitor cred că o să venim cu construirea, că am zis că episodul de azi, dar lasă pentru episodul viitor. O să venim cu construirea casei, adică cum o să arate ea, design-ul, nu să o terminăm, în fine. Da, și cred că o să minăm. Da, cred că o să minăm. O să minăm și o să facem ceva cu casa. Că, na, trebuie să avem și o casă unde stăm, nu stăm doar așa. Da, fraților, cam asta a fost episodul. Nu uitați să-mi dați un like, un share și un subscribe. Eu am fost Tamso și v-am pupat. Pa, pa!